Bucureștiul n-are niciun stil. Ba nu, Bucureștiul are o mulțime de stiluri. Cum să-i definești identitatea? Amalgam de curente arhitecturale, haos sau, mai elegant, eclectism. Capitala are numeroase straturi stilistice, de la cele tradiționale până la cele de import, iar o componentă esențială este modernismul Art Deco, pe care îl descoperi pe arterele principale, în zonele centrale sau chiar în cartierele mărginașe. Bucureștiul poate sta în rândul metropolelor cu patrimoniu Art Deco. De altfel, publicațiile și site-urile occidentale l-au inclus deja în topul orașelor Art Deco. Străinii par să fie întotdeauna mai informați decât noi. Remediem situația chiar acum, la DigiCult. Se tot vorbește despre faptul că Bucureștiul nu are o identitate arhitecturală, că e un amalgam de stiluri, că e haotic la capitolul imagine și aștept de la tine să confirm sau mai degrabă să infirm lucrul ăsta. Cum stau lucrurile de fapt? Este 100% adevărat că este divers, e un amalgam de stiluri, așa a fost dintotdeauna. Că nu are o identitate este pentru că nu o percepem. Identitatea locului există în măsura în care vrei să o înțelegi, te documentezi, citești și o adopți. Că până la urmă orașul ăsta există de sute de ani. Cum nu are o identitate? Are o identitate stricto sensu deja de istorică. Ești ghidul nostru astăzi, începem turul aici, spune-mi de ce și mai ales ce se află acolo în intersecție, ce clădire. Suntem în centrul capitalei, pe unul din cele mai vechi bulevarde, Regina Elisabeta. Chiar și aici, în zona aceasta, putem regăsi modernismul Art Deco în această clădire monumentală. La ora actuală ea este administrația fondului imobiliar al capitalei. Nimic poetic acolo? Nimic poetic, dar este relevant în contextul discuției noastre. Administrația fondului imobiliar al primăriei capitalei, cred că, este într-o clădire modernistă Art Deco, cu colonade, cu balcoane cu linia ondulată, cu o frumoasă geometrie de colț, cu retrageri succesive, cu o casa scării monumentală, la parter o șarpantă metalică deosebită. Are o sumă de elemente Art Deco din limbajul Art Deco care ne spun multe. Multe ne spun și fotografiile lui Willy Prager, entuziast cronicar vizual al acelei epoci. Care ne arată un București istoric al anilor 30-40, un București viu, trepidant. Elisabeta era un mic Broadway al Bucureștiului. În pozele acelea veți regăsi sute de oameni care stau pe trotuarele bulevardului în fața cinematografelor. Era o zonă foarte vie cultural. Pe strada Edgar Quinet, o fostă instituție bancară de elită, își trăiește prezentul în anonimat. La prima vedere, o clădire cum e fosta Bancă Albina pare că a rezistat timpului la modul rezonabil, dar cu toate astea, soarta ei nu e una dintre cele mai vesele. Ce se întâmplă de fapt? Păi asta e și întrebarea. Ce se întâmplă de fapt? Este o autoritate națională care are sediul într-un monument istoric. Întrebarea este cum îl apreciem, cum îl expunem. Suntem aici, filmăm, vedeți vreun turist, cineva fotografiind, ne încurcă cineva? Nu. Nu veți vedea nici la altă oră, pentru că el nu este promovat. De ce să-l promovăm? Ok, este un monument Art Deco, modernism Art Deco, de clasicism temperat și putem vedea niște detalii. Putem vedea sus niște frumoase casetoane, niște medalioane care simbolizau comerțul, industria și agricultura, cu niște simboluri ale progresului. Pentru că Art Deco era despre progres, despre modernism, despre tot ce este mai nou în materie de tehnologie. Tehnologie și povești cu decorațiuni dispărute. Suntem aici în fața intrării Băncii Albina. Banca Albina, care avea o sumedenie de sucursale în toată țara. În acea perioadă, o bancă avea multe sucursale. Și nu avea doar sucursale, avea și niște cariatide aici. Exact, și aici avem frumoasele chestii ciudate, că sunt niște chestii ciudate, nu mai înțelegem ce sunt. Pentru că noi vedem aici niște resturi ale unor cariatide cu sângoi care decorau fațada unei bănci la nivelul privirii. Cine le-a pus gând rău cariatidelor? Din ce am înțeles, guvernul Ana Pauker, sau în perioada Anei Pauker,
Aceste cariatide au fost retezate pentru că nu mai erau în linie cu rânduirea socialistă, în care încă mai suntem ca mentalitate. Aceste cariatide și la ora actuală sunt expresia deconectării noastre de la patrimoniul nostru istoric. Aflat pe strada Batiștei, fostul sediu al Palatului Societății Funcționarilor Municipali este un reper al modernismului Art Deco bucureștean. Este cel mai spectaculos exemplar de arhitectură Art Deco din București, cel mai reprezentativ pentru verva și imaginația cu care arhitectura Art Deco combină forme arhitecturale, motive decorative. Dacă vă uitați numai dintr-o singură privire, o să vedeți contraste între elemente verticale și orizontale, între plan și curb, între linii frânte și linii drepte, ondulate sau simple curbe. O compoziție luxuriantă, o compoziție exuberantă care dă întreaga măsură a acestei bucurii de a trăi pe care o exprimă arhitectura Art Deco. Pe strada Ion Câmpineanu, două construcții elegante par să-și țină de urât, la intersecția cu Academiei. Două clădiri superbe, într-o stare relativ bună, Unionul, nu foarte bună, hotelul Stănescu, fost Stănescu, actual ulterior Negoiul. Sunt foarte frumoase. De exemplu, puteți vedea la Union silueta zveltă cu retragerile succesive, cu colonadele acelea simplificate. Cele două proiecte sunt ale lui Arghir Culina. Cel din stânga este cu arhitectul Liviu Marcu și cel din dreapta, Unionul, este realizat cu inginerul Emil Prager. Ce este foarte interesant de observat în pozele lui Willy Prager, că aceste două clădiri, Union, Negoiul, la oaltă cu Ambasadorul și blocul Wilson, care a fost mutilat după cutremurul din 77, sunt cele mai mari clădiri într-o perspectivă a înălțimilor al regimului construit. Nu modernismul era cel care era cel mai înalt într-o zonă, ci modernismul Art Deco. Arhitecții care au mizat pe modernismul pur s-au ciocnit de reticența contemporanilor. Adepții modernismului Art Deco au fost mai bine primiți de mase, iar proiectele lor au avut o soartă mai blândă. Ce este de remarcat, că exact modernismul Art Deco, cu decorațiile lui flamboiante de multe ori, se ține mult mai bine, se întreține mult mai bine. Pentru că o clădire cu decorațiuni este percepută și de publicul larg, dar și de autorități și de managerii imobiliari ca o clădire cu valoare. Publicul larg a acceptat această nevoie de decorațiune ca o chestie intrinsecă clădirii. Simțeau nevoia să-și o decoreze și de asta au adoptat, într-o manieră mai bună sau mai puțin bună, elemente Art Deco și de limbaj Art Deco. Prea puțini trecători percep clădirile administrative la justa valoare, le asociază doar cu rolul oficial și nu-și mai bat capul căutându-le virtuți estetice. Exemplul perfect pare să fie construcția de pe strada Știrbei Vodă 115, care adăpostește judecătoria sectorului 6. Ridicată în 1937, după planurile arhitecților Emil Nădejde și Eugen Cușcenco, clădirea se încadrează în tipologia mastaba, o compoziție piramidală asemănătoare monumentelor funerare egiptene. Basorelieful semnat de Milița Petrașcu, luminatoarele de mari dimensiuni și celelalte decorațiuni originale păstrate până în prezent stau mărturie modernismului Art Deco gândit pentru edificii publice. Clădirea are un element unic și din punct de vedere istoric. Principala sală de judecată este cea în care s-a ținut în 1946 procesul mareșalului Ion Antonescu. Palatul Telefoanelor a marcat o premieră istorică pentru arhitectura și ingineria din România. A fost cea dintâi clădire ridicată pe structură metalică în București. Un colos de piatră și oțel, primul zgârie nori din România, al doilea construit de compania americană în Europa. El a creat multe controverse, a fost receptat și pozitiv și negativ. Ce putem reține? Că George Călinescu spunea la un moment dat într-una din lucrările sale că acest colos a aruncat o umbră de Broadway pe calea victoriei. Ceea ce nu e tocmai cel mai rău lucru.
nu este tocmai cel mai rău lucru, pentru că noi eram conectați. Eram conectați la Europa, eram conectați la Paris, eram conectați la New York. Aveam ultimele trenduri în materie de modă. Puteți vedea chiar într-o fotografie, doar la 20 de metri de aici, un cadru superb care îți spune Broadway. Dincolo de micul Paris îți spune un caracter al unei metropole și acea imagine, fervoarea anilor și nebunia lor cu Josephine Baker. Se știe că Josephine Baker se plimba în trăsura ei trasă de struți prin spatele nostru. Modernismul Art Deco reprezintă mult mai mult decât liniile recognoscibile și elementele specifice ale fiecărei construcții care aparține stilului. Apariția sa a marcat o schimbare a modului în care românii s-au raportat la spațiul construit. Însemna cele mai noi descoperiri ale tehnologiei, materiale de calitate, marmură, travertin, alamă, feronenii de foarte bună calitate, paviment în jurul clădirilor care punea în valoare spațiul urban. Modernismul Art Deco este un exemplu de bune practici în materie de arhitectură, construcții, cultură Și planuri ambițioase. și planuri ambițioase. Oraș modernizat în avalanșe, Bucureștiul este un mozaic stilistic. Împrumuturile occidentale, adăugate straturilor neaușe, au creat personalitatea orașului. Boomul construcțiilor din interbelic a reînnoit fondul clădirilor, mai ales pe cele din zona centrală. Astfel, un întreg patrimoniu Art Deco s-a adăugat istoriei culturale a urbei. Numai că patrimoniul se cere și păstrat. În ce stare se află el? În starea în care se află, în general, patrimoniul modern, pentru că, fiind vorba de o perioadă sub 100 de ani, în general, clădirile din această perioadă nu au fost recunoscute ca clădiri de patrimoniu, astfel încât de multe ori au suferit transformări, mutilări, așa numite renovări care le-au alterat fața inițială și, din păcate, este în continuare un patrimoniu amenințat, un patrimoniu vulnerabil. Pe strada Jean-Louis Calderon, o clădire rezidențială este martora influenței franceze care domină încă Bucureștiul. Sunt mai multe exemple în București, de asemenea imobile cu curte deschisă spre stradă, al căror model este preluat din Parisul începutului de secol 20, inaugurat de Auguste Perret, care are darul pe o parcelă adâncă de a da posibilitatea iluminării și ventilării a cât mai multor spații interioare. În rondul de la intersecția străzilor Italiană și Vasile Lascăr, două construcții vorbesc cât se poate de convingător despre modernismul Art Deco. Se observă aici foarte bine acea casă a scării verticală, marcată în plus de o fereastră fantă și accentuată de verticala paratrăsnetului sau a unei antene, care de obicei reprezintă un semn inconfundabil al unei clădiri Art Deco. Clădirile din imagine se află și într-un ghid Art Deco al orașului, pe care l-am realizat în cadrul editurii Igloo, un ghid Art Deco care de fapt definește Art Deco-ul ca modernism, ca o specie cordială, soft, deschisă și comunicativă de modernism și care dă o idee despre cele mai semnificative și cele mai reprezentative clădiri Art Deco din centrul capitalei. Cei interesați de arhitectură și de trecutul orașului au semnat condica la Romanian Design Week, unde expoziția BMAD 2.0 le-a pregătit o întâlnire cu trecutul printr-o metodă cât se poate de modernă. Ne bazăm pe faptul că ne însingurăm uitându-ne la ecranele telefoanelor noastre mobile, indiferent de context. Grupul nostru de lucru propune conținut pe ecranul telefoanelor mobile și al laptopurilor și al computerelor și spune așa: în perioada anilor 1920-1945, peste tot în România și în Europa, modernismul și Art Deco-ul propune un cadru urban nou pentru o lume nouă.
Și în acest cadru urban nou, subiectul bulevardelor centrale, un prim traseu disponibil pe Audio Guide, reunește 13 clădiri narate în detaliu. O astfel de aplicație te poate ajuta să cunoști cu adevărat un oraș care doar ți se părea antipatic, ori cel mult neinteresant. Astfel, un utilizator al orașului poate deveni un cunoscător și un prieten al său. Câștiguri sunt de ambele părți. Când ai ceva, trebuie să ai grijă, trebuie să-ți pese. Atâta timp cât transformăm ignoranța, absența și indiferența în rezonanță sau în măcar, am văzut, cred că începem să ne civilizăm pe noi înșine.